Salutare, fraților, nu o să bine v-am găsit la un nou episod. Stai că n-ai sunet. Oh, ai sunet. Și aude cea? Acum s-aude, mă, da. Nu prea e sunet din Granny 2, dar în fine. Astăzi, nu pentru asta, știu aici. Și pentru a juca Granny 2, nu? După ce pe Play. Și astăzi jucăm Granny 2 după cum v-am promis. Pe Easy Music, nu mai vreau muzică, de fapt. Mă lasă muzica. Bot, da, amândoi. Low, hai să dăm pe low, da, bun. Au trecut 50 ceva de minute. În fine, 3, 2, 1, let's go, hai să vedem. Nu se aude prea tare jocul, uite-te asta. Bun, astăzi am făcut un nou episod pentru că m-am gândit, nu știu, alta că o vrea să scol, pentru că m-am gândit să mai facem încă un episod, că de ce nu? Că nu se poate să mai facem încă un episod, adică welcome. Și astăzi, pentru că facem iar un episod, ca Granny 2, adică Granny 2. Da, după aceea vom juca și Granny 3, bine, nu în episodul ăsta, în alt episod vom juca Granny 3. Și după aia vom începe cu Mr. Me și gata, am terminat seria de jocuri horror, aia a fost. Vom face 3 episoade de Mr. Me. V-am zis mai multe în episodul Bunicu și fatu bunicule, văle că nu te-am mai văzut de 18 ani. Bine, l-am mai văzut de mai puțin timp, da. What? Ok, bă, s-a revenit. What? Ce s-a întâmplat acolo? Deci, bunicul o da să vină și efectiv nu ne mai văzut, frate. Nu mai vede bunicul, bă. Gata, bunicule. Nu mai vezi. Granny nu știu unde e. Bă, mi-e frică că sunt amândoi, stai alea. Nu, așa că... Ha? What the Sigma? Boys. Ce se întâmplă, omule? Astăzi vreau să scăpăm cu bele. Cu elicopter, boys. Cu elicopter, da. Vreau să scăpăm cu elicopter. Și sper la elicopter. Elicopter. Bă, da, Granny și cu Grandpa nu mă mai văd, omule. What? Bă, Granny, efectiv, putea să mă vadă. Dar Granny 1 mă vede de afară până aici, frate. Deci, efectiv, mă vede atât de mult. Granny 1. Dar Granny 2. Granny 2 deja schimbă treaba. Poză cu bunicul. Bă, ce place. Ok, deci chiar putem scăpa la asta, bun. Hai să mergem la bucătărie, boys. Aici ce? Nimic. Nimic, boys. What? Asta e. Bă, hai să punem aici. What? Bunică, e fatu, bunică, câți la pian. Mă, poate mi-au copyright. Câtă bunică la... Câtă bunică la păcăgen, la păcăgen, la păcăgen. Aaaa, ce m-a spărit, bă, bunică, n-am să sune. Vii așa fără să zici. Vine pe la spate, pe la spate, vii femeile toate. Pe la spate, vii femeile toate. Dai, să zi, dai, să zi, dai, ta. Mamă, da, știi cum îi fraier ales pe bunici și pe bunica?
Ăsta e tu, undeva, aici, perfect. Și eu stau aici. Aici. Da, asta am nevoie. Acum știu să pilotez. Mi-a dat o rangă în cap de-a sălțit-o de la 300 de kilometri, omule. Deci, efectiv, mi-a dat o rangă în cap. Uite așa, bă, da! Stai, chiar i-a dat în picior. Bravo. Bă, sunt niște, mă, deși am scris 3 la 1 dacă i-am dat un picior. Aici de ce să nu-i dăm altul, nu? Bă, iar i-am dat-o, nu? Dar fi de băuți, măcar nu i-am dat aia. Asta contează, că nu i-a dat aia, nu? Ce contează că i-a dat aia? I-a dat chiar în aia. Bă. Hai să deschidem asta să știm că am umblat pe aici. Ce dăm asta? Nu dăm asta. Yes! Bă, m-a speriat! Bă, frate, ce iau pe la spate așa. Bă, mâna! Să-ți bă, Marta! Direct, așa te iau. Mi-a dat bunicul mai înainte un pumn, acum grani! Close. Așa. Bun, boys. E nu mai pot, mă, nu mai pot cu jocul. Boys. What the hell was that? Oh, stai, bă. Nu-i grei camera, ce s-a întâmplat? Ok, băi. Hai să vedem. Bă, am nevoie de ceva să văd... Am nevoie de ceva să-l împuși pe bănecă. Bănecă, te-aș pe aici. Iubiții mei. Bă, știi ce place de așa? Fac schemele din Thailanda cu mine, omule, te rog frumos. E nu mai pot, mă. Nu mai pot. Fac schema din Thailanda cu mine ăștia, bă. Mă distrug ăștia, bă. Am umă la ei, mă. Nu, deci va trebui să jucăm doar cu unul de acum acolo. Că cu doi, na, nu faci treabă. Mi-e frică că ăștia de o zi de bănec. O zi de bănec o să dea fatala. Îi poi che. Boat key. Chiar la bar. Ok, trebuie să găsim cumva ceva aici. Am arătat acolo, pa. Bum, direct. Fiți atenți, am o idee. What the hell was that? Bă, ce s-a întâmplat? His name is John C. Oh, yeah. Da, boys. Aparent e ultima zi și nu știu de ce nu mă mai vedeți. Alo.
Stai. Yes. Sparte mapa. Da. Bă, deci cu ăștia doi nu pot scap, frate. Nu sunt un grănitar ce voi face. Că s-a trăiat asta. Hai, bunicule, hai, mă, spăcat. Hai, mă, spăcat. E spăcat. E spăcat, bă. What the fuck, ce prost îs! What the fuck, îs de aia, ce prost îs! Oh, mă, frate, că puteam! În fine, hai să vedem. E ultima noapte, deci hai să vedem cum. Nu cred. Ni dă acupunctură, frate. Știți că chestia asta se face în viața reală? Da. Se numește acupunctură. Da, se numește acupunctură. Practic, este odată să spun să te aci pe spate, așa. Sau odată să te bagi într-o cameră, așa, într-o cușcă, așa, nu știu. Exact să intre așa încetul, acele alea în tine, frate. Sau așa se numește acupunctura. Bine, nu știu. Dar așa zic. Că așa m-am văzut. Și m-am auzit. În fine, dă din nou play. Easy. Yeah. Da, mă. Da. Nu, o să jucăm cu Grampa de data asta, că am jucat deja cu Granny. Și de data asta jucăm cu Grampa, bunica blândă. Da. Și cred că așa o să face să grădi 3, adică în grădi 3 să jucăm doar cu Slendrina. Deci nu jucăm doar cu Slendrina, că dacă jucăm doar cu Slendrina, s-ar putea să fie prea ușor. Efectiv. Așa că jucăm doar cu Perico. Deci ceva nu-i că nu se poate să fie. Nimic. Bă, deci cu bunicul, știi cum e cu bunicul, băieți? E chill, relax. Învăț să fiu elicopter, bă. A? Învăț să pilotez un elicopter. Elicopter... Mă? Dă loc. E de ăla ca să blochez ăsta, să nu mai intre. Asta iau cu mine. Nu, una sau de alta, da. Nu știu. Nu știu unde bunică. Class hard. Bă, nu știu pentru ce asta class hard-ul ăsta. Dar sigur e pentru ceva. Iar pentru ce nu pot să dau seama. Păi, gata, s-a terminat. Am găsit ce ne place la tuturor. Adică am găsit. Băi, și camera asta și pe o să o pun. Aici aș pune. Gen am da, pot să o pun aici. Mai așa, bă. Gata, am pus o da acolo. Mai vorbim de parte. Și de lasă-mă așa momentan. Momentan, deci nu lăsa așa. Nu pot aici, nu. Bunicule, bunicul meu drag, mă, ce mă fac, mă, tu? N-ai mă luat de mult. Bunicul, mă, doiesc de aia. Dă-o leacă asta, bunicule, că am treabă cu ea, să dau înapoi peste 400 de ani, adică niciodată.
Nu-ți dă-te mai jos. Dă-te. Bă, frate, dă-te, n-am timp de tine. Frate, ți-a așa, așa. Nimic aici, ceva aici. Helicopter key. E chiar la helicopter, boys. Da. Helicopter. Bun. Avem asta la barc. Nu. Din bănicule și noapte. Să despauna bănicul? Da. Pe aici nu aveam voie să intrăm așa. Hai mă sus. Da, nu înțeleg. Dar ce se întâmplă? Hai bă, eu... Mamă, dar ce deșteptă-s, efectiv. Wow. Deci nu știam, frate, nu știam, aici nu era mea. Crowbar, yay! Nu zice ce mă bucur de un crowbar, dar mă bucur. Urcă-te! Bă, urcă-te că ești bănecu! Ești bănecu, bă! Și dau cu langă în cap. Opa, ce avem noi aici? Pitomanie, bă. Avem nevoie de poze aici, deși... Da. Da. Olha que joia bine. Opa, lele, ce avem noi aici? Crowbar! Avem nevoie de un crowbar. Crowbar care ghice. Noi l-am lăsat. Unde? Acolo. Bun. Ce am zis, mă? În fin. Nu cred că vom scăpa în episodul de astăzi. Da, nici nu vreau să scap în episodul de astăzi. Dar în Granny 3... Bă, în Granny 3... Ai, da, viețișoarelor mele și ale tale. Ce m-am speriat, mă. Oi, fata, cu chiar că m-am speriat. Efectiv, atunci mă ziceam în glumă, dar pe bune, acum chiar m-am speriat. Oi, da, viața, da, vine bunicul, bă. Bunicule, și bă, tu, bă. Am un firai tu de bunic să știi. Da, nu gen să pe acolo, stai liniște, bunicu. Bunică. Ha, mă, unde ești? Ești pe aici? Shut! Bă, nu cred, mă, hai, mă, serious? Serious? Nu cred. Ziua trece, nu mai pot, dorele. Că bonă la cap. Da. Că bonă la cap.
B-A-L-Z-S-Q-A-P. B-A-L-U-Z-E-S-Q-L-A-Q-A-P. Apă, firai. Tu, e, bonic, bolând, duce-mă, bonic, bolând. Tot bunic, bolând, dau. Deci. Lasă acolo, unde am lăsat eu langa? Parcă la bucătărie, nu? Parcă la bucătărie, da. Aici ce? Nic. Benzol. Nu știu de ce mi-a trebuit benzol, dar poate îmi trebuie. Să-mi trebuie. În fine, îmi trebuie langa. Am nevoie de langa. Nu nimic până aici, ok. Hai să ne teleportăm direct la bunicul în beci. Da, în fine, boys, n-am găsit nimic, am găsit safe key-ul. În fine, n-o scăpăm astăzi pe Granny 2, dar măcar ne-am jucat Granny 2. Bun, dar măcar ne-am jucat Granny 2, asta a fost, ne-am speriat de-am pălunzit, în fine. Acesta a fost episodul, mă bucur că v-ați uitat la el. Eu am fost tare și îmi pare rău că n-am putut scapi episodul de astăzi, în fine, în episodul 3, adică în Granny 3, când ne vom juca Granny 3, o să dau tot posibil să scap, așa că eu am fost tare, deci v-am salutat, pa, pa! Scoate-mă asta.